Cine crede că reabilitarea termică este bună doar iarna se înșală amarnic. Tencuiala crăpată transformă blocurile vechi în adevărate cuptoare. Clădirile neizolate se încing ziua până la 60 de grade, iar căldura rămâne în apartamente. Știu asta cel mai bine oamenii care încearcă să respire în miezul zilei. Atârnă cearceafuri și prosoape ude sau acoperă geamurile cu staniol. Diferența dintre blocurile vechi și cele noi este ca de la cer la pământ. La prânz, camera de termoviziune vede clădirea mai nouă verzuie, la o temperatură exterioară de maxim 40 de grade, în timp ce blocul vechi e roșu de la un capăt la altul și se coace la peste 55 de grade. Cu cât blocul este mai vechi, izolația termică a pereților exteriori se deteriorează și astfel transferul termic între interior și exterior se face mult mai ușor. Deci temperaturile interioare vor ajunge foarte repede la nivelurile de afară. Așa că în apartamente bucureștenii luptă cum pot cu zăpușala. Un locatar de la etajul 8 își apără locuința cu multe cearșafuri albe, întinse pe balcon ca să împiedice căldura, dar și în încăperi. Fără o instalație de aer condiționat, el reușește să scadă temperatura din apartament cu 10 grade. Mai pot suporta. Ați văzut ce diferențe? Diferențe fantastice. Aceleași efecte se obțin cu folia de staniol, însă după o citire amănunțită a blocului, specialistul în termoviziune observă cea mai bună soluție: vopsirea clădirii în alb mat. Un balcon alb, de pildă, respinge căldura și înregistrează 32 de grade, în timp ce unul gri închis are 47 de grade. În interior, locatarul se șterge toată ziua cu prosoape ude pe corp. Aici se face mai cald că e și aragazul. Dar am lăsat-o mai ușor cu gătitul. Toate geamurile le văd deschise? Da. Ziua se vede extrem de bine cât de importantă este și poziționarea blocurilor. Clădirile orientate spre sud ajung la temperaturi de peste 45 de grade, în timp ce imobilele dinspre nord nu depășesc la amiază 34-35 de grade Celsius. Specialiștii spun că orice bloc își reduce cu peste 30% transferul de căldură spre interior dacă este reabilitat termic, vopsit în alb și cu ferestre tip termopan la toate apartamentele.